Suntem în Helsinki. Aici este centru. Clădiri super mari. Filmez, zi ceva. Nu zic, eu filmează înainte, hai. Uite, vin 5. Care? Hai să le filmez. Zic că îi recunosc, că ești... Da, fii atent cum stă. Ce bucum, gazelele. Hai că l-ai prins în cadru. L-ai prins în cadru? Da, l-am prins. Și acum te prind pe tine. Prinde-și creativ să avem tu. Că am fost pe o altă planetă. Ia uite, care ale vreau și pe alea. Care? Astea două? Oricare, câte orice fi găsit. Ale nu sper. Da. Ia uite, bă. Acolo era... Auzi, Mihai? Acolo era super, unde am stat la sub să filmez, lângă morțișii alea. M-am făcut poze, n-am avut nicio... Ai poze cu mine? Sunt niște poze cu mine? Nu. Dar una doveditoare de Finlanda, de asta. Păi nu, ți-am făcut numai acolo la... Cu mine. Păi dacă n-ai vrut să stai la poze. Dar dăm pe la hai. Haide. Da, nu, aici nu, las, hai de chiar. Unde scrie Finlanda, n-ai. De ce ai vă faceți cu